Bună! Sunt Carolina și astăzi vreau să vorbesc despre dezechilibru între dopamină și serotonină. Noi cunoaștem, dopamina este hormonul care ne motivează pe noi, hormonul motivației. Serotonina, la rândul ei, este hormonul fericirii. Mesajul cu care eu vin astăzi este că imbalanța în disbioza de la noi din intestin o să aibă impact asupra producției și degradării serotoninii. Adică, dacă noi avem disbioză intestinală, începem de la stomac, stomacul cu gastrită și așa mai departe, nu se lucrează la fluxul bilii, nu se lucrează la fluxul ficat-bilă, avem pancreatită cronică, avem inflamație în duoden. Ca idee, mai devreme sau mai târziu, noi o să avem impact pe intestinul nostru, mai târziu o să avem impact asupra colonului, asta o să aibă impact asupra serotoninii, fiindcă până la urmă și dopamina și serotonina, metaboliții lor, ei trebuie să plece de la noi din corp odată cu masele fecale sau o parte cu urina. Din alte filmulețe, noi ținem minte, eu zic semnul Audi, ne imaginăm circuitul urei, circuitul neurotransmițătorilor, circuitul folatului și circuitul metioninii la homocisteine, adică aminoacizelor, metionine, homocisteină și în jos deja cu taurină, cu cistationină, cu glutation și așa mai departe. Care este mesajul meu de astăzi? Dacă simțiți că aveți o stare în care vreți să plângeți foarte ușor, adică aveți o stare serotonină prea multă, asta nu înseamnă prea multă fericire. Asta înseamnă că omul o să fie foarte plângăreț, agitat. Fiindcă asta e neurotransmițător. Ei trebuie să fie într-o balanță. Adică, dacă simțiți că sunteți dezechilibrați, recomandarea mea, să lucrați pe tractul gastrointestinal, să lucrați pe echilibru micronutrienților, fiindcă am zis că are impact asupra circuitului folatului. La rândul lor, aici avem nevoie și de cofactori. Exact ceea ce promovez eu în fiecare filmuleț. Atât pentru ziua de astăzi. Este un filmuleț mai scurt. Vă urez sănătate și toate frumoase!